Bine v-am regăsit, dragii noștri, din nou în transmisiune, în direct, în exclusivitate, roman24.ro, alături de sponsorii săi. Are onoarea să vă prezinte un nou meci foarte interesant și important în aceeași măsură în Liga Națională, Liga Florilor la handbal feminin, astăzi, pe 10 martie, în sala sporturilor din Roman, între echipa municipală CSM și CS Rapid USL Metro București, pe numele său complet, echipa bucureșteană care a făcut această deplasare mai pe scurt, Rapidul. Așadar, un meci între ocupantele locurilor 9 și 14 în clasamentul Ligii Florilor. Meci în care Romanul pornește din nou, teoretic, având prima șansă. Vedem însă ce se va întâmpla până la final. Iată, sunt prezentate cele două loturi, să le trecem și noi rapid, rapid pe rapid în revistă. Așadar, formația vizitatoare are lotul compus din Ioana Simion, Georgiana Baran, Cosmina Cosma, Cristina Nicolae, Andreea Ciucian, Andreea Trăilă, Andreea Arghir, Mihaela Doica, Elena Vrătulescu, Elena Dache, Ioana Bucă, Alexandra Tifan, Olivia Nanu și Camelia Carabulea. Romanul acum prezentată în fața suporterilor care nu au arătat prea mare interes pentru această partidă, pentru a veni la sala sporturilor. Nu sunt ocupate decât aproximativ, să zicem, două treimi din locurile sălii sporturilor. Dumitru Mușii le va trimite în teren în acest meci potențial pe Victoria Timoșenkova, Diana Petrescu Popescu și Andreea Polocoșer, portărițe, alături de jucătoarele de câmp Iasna Bolievici, Toscovici, Oana Chitacu, Lăcrămera Câlici, Ana Miriam de Sousa, Atea Ferfolia, Alexandra Iovănescu, Anca Polocoșer, Ana Maria Popa, Ana Maria Simion, Ionela Simion, Mihaela Stăciulescu, va fi capitan de echipă, la fel ca de obicei, Carmen Solero și Loredana Vărtic. Meci arbitrat de către brigada Gheorghișor State. Așa cum spuneam, un duel între locurile 9 și 14. În alți ani ar fi părut paradoxal să fie așa, dar iată, acest CSM Roman, pe fondul unui sezon foarte greu, un sezon cu destul de multe tulburări, se zbate în ultima parte a clasamentului, la fel ca și CSM Rapid USL Metro București, o formație care la un moment dat era spaima locurilor întâi în Liga Națională. O etapă interesantă, această rundă a 20-a a Ligii Florilor, care mai sunt programate în această zi meciurile dintre HC Zalău și HCM Râmnicu Vâlcea, HCM Slobozia, SC Corona 2010 Brașov, Cluj dă piept cu CSM Slatina, AC Dunărea Brăila și CSM Gurea Cisnădie. S-a constatat în ultima perioadă o egalizare sau o repoziționare a raporturilor de forțe în Liga Florilor. Echipe care în anii din urmă se descurcau, să spunem, mai greu în primul eșalon, acum fac pretenții pentru cupele naționale, cupele internaționale.
Roma nu face pretenții pentru cupele naționale, mai precis Cupa României, dar vom vorbi despre acest aspect ceva mai târziu. Iată, s-a dat drumul la acest joc în care o vedem pe Carmen Stuleru, coordonatoare. Inter sunt pe stânga Ana Miriam de Sousa și în dreapta Iasna Bolevici, acum blocată de către adversare. Pivotele este Alexandra Iovănescu, în extreme pe stânga este ca de obicei Ana Maria Iuganu, jucătoare de națională, și în dreapta Oana Chitacu. În poartă a început Victoria Timoșecova. De cealaltă parte, Adriana Milea, care o are alături pe bancă pe aricunoscuta Alina Dobrin. Cearcă o apărare ceva mai avansată, dar o primă reușită de pe 9 metri pentru Iasna Bolievici. Elena Brătulescu este pivot în Inter, sunt cu numărul 9 Andreea Trăilă și cu, să vedem, numărul 88 Alexandra Trifan, coordonatoare la cel puțin această fază de atac este Cosmina Cosma, acum la minge. Aceasta pasează bine colegii sale, Andreea Trăilă, și se restabilește egalitatea. Foarte bine, până la un punct însă. A greșit Iasna Bolievici. Camelia Carabulea, extremă stânga pentru Rapid București, și extremă dreapta, jucătoare eminamente de mâna stângă, Andreea Ciucian. Construi bine această fază până la un punct jucătoarele din București, însă o aruncare telefonată a Cosminei Cosma. De partea cealaltă, de Sousa, Chitacu, zona centrală, doi pivoți pentru CSM Roman. Venise Popa Ana Maria Iuganu. Acolo să susțină acest atac al formației CSM Roman. Evident, ca de fiecare dată aici în sala sportului din Roman, meciul a început într-un ritm foarte bun. Acum intrăm în minutul 4 deja al întâlnirii și a rămas aceeași egalitate de 1-1. Cer pe acest pozițional rapid și bine, foarte bine, Victoria Timoșecova. Iată-o, pas de fault, Ana Miriam de Sousa a decis, și-a luat inima în dinți și pe contră a încercat să finalizeze această fază. Cum de altfel poate face oricând orice Inter de meserie. De Sousa ridicase mâinile la timp, Trifan, doar 9 metri. Bolevici, Chitacu. S-a descurcat până la urmă Alexandra Iovănescu într-o fază foarte grea. De Sousa! Gol! Înscris în poarta Oliviei Nanu. Și în minutul 5, Romanul preia din nou conducerea. Este doar 2-1. Evident, faze studiate de atac ale jucătorilor de la Rapid.
Cu pozionalul Romanului, paradă bună însă a portăriței de la Rapid. Faza a doua care se calmează pentru un pozițional. Am văzut cele două garnituri evoluând în aceeași notă. Mai puțin de trei dintre romașcanci au luat-o în primire acolo pe Alexandra Trifan, 9 metri. Minutul 6, rămâne avantaj minim pentru Roman, 2-1. Bună, bună, până la un punct doar angajarea pivotului la această fază. Contra pentru Roman de Sousa. Aș. Din nou nu i-au ieșit pașii jucătoare de la CSB. Suntem între timp în minutul 7 și a rămas 2-1 după două faze consecutive de angajament frumos. Determinată și pe zona centrală a defensivei Miriam de Sousa. O fază care a curs bine și minge în vinclu trimisă de Camelia Calabulea pentru egalitate. Romanul face schimbarea post pe post. Pe faza defensivă, Ionela Simion a fost folosită mai mult. Primul timp de odihnă al acestei întâlniri, care vom profita pentru a trece în revistă și clasamentul înaintea acestei etape. Bucureștiul este evident lider, 54 de puncte, SCM Craiova deja pe 2, 42 de puncte, pe 3, HM Râmnicu Vâlcea 39 de puncte, 4, Măgura Cisnădie 37 de puncte, Bistrița vine pe 5 cu 35 de puncte, pe 6 este Zalăul, așa cum a stat cam în nota ultimilor sezoane, 28 de puncte, 7 Corona Brașov, 27 de puncte, 8 Dunărea Brăila, 26 de puncte, pe 9 Romanul, 24 de puncte, 10 Slatina cu 17 puncte, de aici s-a cam rupt clasamentul. Vine partea de jos cu HM Slobozia, 16 puncte, Danubius Galați, 15 puncte, Clujul, bloc neonorabil, 14 puncte pe poziția 13-a și Rapidul Sele, care ia acum gol, este pe 14 cu 12 puncte. Suntem în minutul 8. Minute de angajament, în primul rând fizic, cele două formații, pentru că am văzut destul de multe inexactități tehnice la ambele formații. Metri. Forțare. Și Romanul beneficiază de posibilitatea unui nou atac. A ieșit Simion și a intrat Alexandra Iovănescu. Miriam de Sousa. Carabulea face o avansare, o apărare avansată. O avansare a apărării spre capitanul formației romașcane, Carmen Soleru. Bonevici, Chitacu nu a avut unghi. Bonevici fură însă mingea, Rapidul și pe contră reușește să înscrie frumos ce drept Camelia Carabulea.
3-3. Acum când intrăm în minutul 10 al acestei întâlniri, s-au precipitat din nou romașcancele, parcă au uitat de contraatac. O faza a doua ceva mai consistentă. Înscrie Miriam de Sousa. Și un avertisment. Alexandra Trifan a fost avertizată de arbitrul Buzoian Marian State. Circulație bună până la un punct. Iată din nou, Romanul are probleme cu contra și-a luat inima din Carmen Solero și la fel ca în prima tinerețe a reușit să scrie pentru 5-3 în minutul 11. Romașcani au avut surprize de tot felul aici în sala sporturilor în acest campionat. Trebuie niciodată considerat că a câștigat un meci aici în fața unei echipe care greșește de genul acesta. Și din nou se observă o posibilă tactică a tehnicianului Dumitru Mușii, care evită jocul de contraatac. Cum, din punct de vedere tehnic, era realizat, plecase extrema foarte bine. Ana Maria Eganu convocată din nou la lotul național. Ana Maria Popa, după căsătorie, recuperează Rapidul. Iată ce înseamnă contra. Minutul 12. Este retrasă Chitacu și introdusă în locul ei Ana Maria Simion. Din nou reproșuri pe care le face tehnicianul Dumitru Mușii extreme dreapta. Circulație bună, 7 metri de această dată, evident, și cartonaș galben pentru Rapid. Cosmina Cosma s-a descurcat bine din nou pivotul și acum Ana Maria Popa are posibilitatea să pună din nou două lungimi între Roman și Rapidul Selemetro. Pe lângă spuneam, Romanul vine după două înfrângeri consecutive, una la limită la Brăila și alta ceva mai concludentă, să-i spunem, la Cisnădie. Are nevoie de aceste puncte. Iată ce frumos, ce frumos se descurcă în pivotare acolo Andreea Cruceanu. Greșesc romașcancele și contra. Funcționează Camelia Carabulea. Alte gol și cartonaș galben. Minutul 14. Oaspetele sunt în avantaj. Tabela indică 5-6. Bine, atente în încercarea de a dejuca intențiile combinative ale romașcancelor, jucătoarele de la Rapid. De această dată 7 metri la o pătrundere a lui Simion, lângă Cosma.
a ratat Popa Bolievici, ceva mai rar întâlnit în jocul formației romașcane. Iasna Bolievici a aruncat tare, Varaș nu a lăsat nicio șansă Oliviei Nanu. A fost restabilită egalitatea minutul 15. Pentru Rapid. Prepasiv jucătoarele din capitală nu au fructificat poziționalul. Și Romanul în aceeași formulă ofensivă de la debutul acestui meci, dacă și scrie prin Iasna Bolievici. Este 7-6. După un moment de emoție dat de evoluția Rapidului, ce-i drept. Evoluție foarte curajoasă. Ceva mai avansată Bolievici la aceste faze. Stoleru bătoiasă în fața lui Cruceanu. Și gol! Iată ce reușită a Rapidului. A punctat Cosma. A jucat bine și a punctat Carmen Solero. 2 minute de eliminare. Prima penalitate acest gen Mihaela Doica. Foarte, foarte bun efortul făcut de către Cosmina Cosma. Această fază și gol în inferioritate reușit de echipa bucureșteană. Solero a luat din nou inițiativa. O defensivă în care o vedem din nou intrată în zona centrală pe Tea Ferfolia alături de Ionela Simion. Vizează mai mult pe gabarit Dumitru Mușii în fața unei combinative echipe a Rapidului. Din nou contra, iese, dar Carmen Solero aruncă în bară. A arătat din nou că este capabilă de sprinturi frumoase Carmen Solero, dar de această dată nu și-a nimerit ținta.
9-8 în continuare, superioritate numerică pentru Roma. Minutul 19 al întâlnirii, cantonaș galben văzut de Ionela Simion. Gozma, un fault. Bătuiase atât trăilă acum la minge, cât și iată celălalt Inter al Rapidului, Trifan. Nu a reușit să scoată mai mult de la această minge, la această minge Creștiul. Olevici! 9 metri mai bun pentru dubla schimbare de Sousa și Iovănescu. Locul Ionelei Simion și Ate Ferfolia. 9-8 pentru Roman, dar înscrie exact când a intrat în minutul 21 Alexandra Iovănescu. Și face 10-8 pe fondul un meci care, așa cum am putut vedea cu toții, ne-a oferit destule momente de răsturnare. Adriana Milea solicită timp de odihnă. Romanul a ajuns să joace din greu, să joace cu toate forțele în fața unor echipe de pe ultimele locuri. Va rămâne de pomină acea întâlnire cu formația din Slatina, aici în sala sporturilor. Una peste alta, trebuie recunoscut că echipa municipală trece printr-o perioadă de transformări. A fost destul de multe șocuri, dar este bine că a fost păstrat un nucleu atât la nivel de echipă, cât și la nivel administrativ, care o menține pe CSM Roman în lupta pentru atingerea obiectivului. Acum pare departe, o clasare undeva în preajma locului 5, dar nu este imposibil. Mai mult decât atât, CSM are posibilitatea să se afirme și în Cupa României. Cosma scrie din nou un meci din punct de vedere teoretic lejer, le-ar aștepta pe elevele lui Dumitru Mușii în fața Galațiului, dar nu mai pot spune așa ceva. 7 metri aici, da. Arbitrul Gheorghișor a așteptat până în ultimul moment și a luat decizia corectă. Iasna Bolevici va executa din nou. Rămân în poartă cu Olivia Nanu, cei de la Rapid, care cu pământul. Și gol pentru Iasna Bolievici, pentru 11-9, minutul 22. A făcut cam ce a vrut acolo jucătoarea de la Rapid, Camelia Carabula. A redus din diferență. Parcă mai lipsită de imaginație CSM Roman față de partidele anterioare, fără să mai punem la socoteală și greșelile individuale. Jenate cumva de această apărare mai avansată
a Rapidului. Vedem o echipă care aparent nu are ce pierde ca și club, dar are ce câștiga ca și jucătoare. Vizează pe toate armele care le are la dispoziție și vedem din nou o apărare eficientă a formației vizitatoare, care a scăpat fără gol în minutul 23. Faza anterioară din extremă, Cruceanu nu reușește să prindă cadrul porții. Bolievici, a fost o fază chiar pe meseria ei, jucătoare de 9 metri. De apreciat și efortul fizic. Minutul 24, Romanul conduce cu 12-10. Fault anterior unui picior la Ionela Simion. Bolievici, din nou nu are cu cine combina pe contră. A fugit acum Iuganu, Ana Maria Iuganu. Popa, extremă de perspectivă a naționalei. Bucată, așa cum spuneam, din nou pentru acțiunile selecționate. A făcut 13-10 pentru CSM Roman în minutul 25. Din extremă, picior salvator al victoriei, Timoșencova. Nu au fost probleme, Camelia Carabulea mi s-a părut că s-a accidentat. Stolero încerca să o mintă din priviri pe adversara sa directă la această fază și pe portăriță, dar părea că este o accidentare destul de gravă pentru Rapidul SL Metrou. Elena Brătulescu iese șchiopătând. Bine că a ieșit pe propriile picioare până la urmă. Suntem deja în minutul 26. Pozițional al jucătorilor din capitală. Iată ce paradă a victoriei Timoșencova. Cred că a fost, da, sărare la schimbare. Vedem, 2 minute de eliminare. S-a grăbit Ana Miriam de Sousa și evident posesie care o păcălește pe Victoria Timoșencova. Revenim la 2 goluri, e diferența. Victoria de Bucuresti.
București, gazdele sunt fără portar pentru beneficiarea de pivot. O vedem pe Ferfolia, mai rar aruncată în luptă pe faza ofensivă. Scosul 9 metri. Romanul este în 4, acum în 5. Paul Iovănescu. Se putea arăta și un cartonaș galben. Gol înscris de Bolevici. Interesant este faptul că tabela indică corect, dar cum se spune, exact invers. Eliminarea a fost cuprinsă ca și cum ar fi la Rapid. Continuă în notă ofensivă Romanul să anihileze intenția Camelei Carabulea de a lua om la om pe Carmen Soleru. Rămâne în poartă Timoșenkova la acest atac, pentru că Toscovici încă are cu ce. Și se pun deja 4 goluri diferență între CSM Roman și formația CS Rapid USL Metrou București, pe numele său complet. 9 metri. Interesant este că Dumitru Mușii, la fel ca orice antrenor care se respectă și vine de puțin timp la o echipă, încearcă să experimenteze. A rupt dintr-o serie de mecanisme ale Romanului, dar a adus saltele. Ultimul minut al primei reprize, 15 la 12, Simion forțează apărare rarefiată pe contra Romanului. Pe coordonarea Elenei Dache, și-a luat inima în dinți și a aruncat aceasta. A mai fi timp de o încercare a Romanului să intre cu 3 goluri în avantaj. La vestiare Stoleru, Popa scoate din nou la Stoleru și telefonat de această dată, dar Iovănescu face datoria și se va încheia cu 16 la 13. Aceste prime 30 de minute ale unui meci încrâncenat până la urmă. Meciul care nu s-a făcut efort. Ne așteaptă și pe noi încă 30 de minute împreună, doamnelor și domnilor, pentru a vedea deznodământul unui meci cât se poate de interesant. Vă așteptăm în câteva momente. Și pe noi încă 30 de minute împreună, doamnelor și domnilor, pentru a vedea deznodământul unui meci cât se poate de interesant. Thank you.
V-am regăsit în direct, dragii noștrilor, într-o zi frumoasă de primăvară, sâmbătă 10 martie, sala sporturilor, aproape plină, mai ales după pauză. Vă propunem să ne rămâneți alături în următoarele aproximativ 35-40 de minute pentru a vedea deznodământul meciului dintre CSV Roman și CS Rapid, USL Metrou București, partidă contând pentru etapa 20-a Ligii Florilor. Au început ostilitățile de la scorul de 16-13 pe fondul unei evoluții, haideți să spunem, cu mai puține greșeli a gazdelor în fața lanternei roșii a clasamentului. Rapidul încearcă să construiască din nou. Au ratat o fază de construcție. Sunt în prepasiv și obțin în cele din urmă jucătoarele pregătite de Adriana Milea cu aruncare de la 7 metri. Rămâne între buturi victoria Timoșencova. Sănătoasă și o finalizare bună până la urmă Andrei Trăilă. 16-14, intrat în minutul 32. Dumitru Muji misează pe aceeași ofensivă. Iată ce efect a pus pe această minge din flancul drept, aproape extrem, al Iasnei Bolievici. S-a făcut ecartul de 3 goluri. Rapidul merge din nou ca Rapidul. Repede pe jocul de pase și o finalizare surprinzătoare de efect a Cosminei Cosma, care a redus din handicap, să nu uităm, faptul că în primele 30 de minute sportivele din București au reușit să preia chiar și conducerea pe tabela aici în sala sporturilor, un 4-2 acum al CSM-ului, culoar făcut pentru Olievici, vârf de lance în acest meci. Principala marcatoare celor de la CSM Roman într-un meci care nu pare să fi pus mari probleme. Stat câteva momente în care cuplul de arbitri Gheorghișor State a fost contestat, dar nu se poate considera că maniera de arbitraj de altfel discuțiilor arbitrii a influențat jocul. Poate doar acum a avut talent artistic, de ce nu, Cosmina Cosma. Carmen Stoleru eliminată 2 minute, Romanul în inferioritate numerică, dar a arătat că se poate descurca și așa. Din Inter și învinsă portărița Diana Petrescu Popescu. Cosma a punctat pentru Rapid și tabela indică 18-16 în minutul 34. Vedem intrat în extremă stângă pe lăcrămerea Câlici, acum la minge Gano, vedem în zonă de Inter și Ana Miriam de Sousa. A înscris pentru 19-16 pe un pozițional în inferioritate numerică. Intră Ferfolia în locul lui Câlici.
vedem pe Ana Maria Simeon în extremă dreapta, zona centrală. Bară! Sperează Romanul, dar nu se grăbește, cu un om mai puțin pe teren, evident. Un duel între două formații care par să se incomodeze reciproc în multe momente. Rapidul prin evident rapiditate, iar Romanul prin veleitățile tehnice ale jucătoarelor și jocul de echipă plus forța. Cat în bară, Bolievici recuperează Popa. Fost reușite frumoase de ambele părți, 7 metri acum. Ar trebui. Da, ar trebui. 2 minute de eliminare. Trimisă pe margine Elena Brătulescu. 19 la 16. Scrie Romanul. Bolievici. 20 la 16. Urțează un atac în 5 fără pivot. Rapidul. Romanul refuză să ia om la om una dintre adversare. La limita forțării, Marea State își face prieteni la Roman aici. Cum este prepasiv. Pasiv 9 metri doar. Faulta asupra lui Trifan. Trebuie să arunce rapidul. Apărat portărița Popescu și atenția nu a fost deloc rea, mai ales pentru spectacol. Dar Romanul nu a reușit să puncteze pe contra. O nouă schimbare în formația vizitatoare, a ieșit Carabulea. În locul său intră un inter de meserie, Cosmina Cosma, acum la minge. 9 metri. Atentă Bolievici acolo. Forțare evidentă. Posibilitate de contră, Simeon. Ganu Popa. Gol! Prima dată în acest meci, în minutul 37. Pare o diferență de 5 goluri pe tabelă, este 21 la 16. Timp de odihnă solicitat de Adriana Milea, antrenoarea celor de la ACS Rapid USL Metro București. Alina Dobrin și ea acolo, alături de acum elevele sale, încearcă să le motiveze. Romanul însă a arătat că are ceva arme în plus. Dar a fost pus, cel puțin până în acest moment, pus serios la muncă de către formația adversă. Va fi reluat poziționalul celor de la Rapid. Intrăm în minutul 38 al acestei întâlniri. Poziționalul în efective complete.
7 metri, scos da Alexandra Trifan. Probabil va rămâne Diana Popescu în poartă. Vine să execute Andreea Trăilă. Nu se complică și reduce din handicap. Același minut 38, tabela indică 21 la 17. Jesusa Stoleru. Cerile 4-2, acum cu Simion al doilea pivot. A încercat angajarea către aceasta Miriam de Sousa. 9 metri doar. Nouă schemă. Minutul 39. Sousa în unghi. A mers pe fault cu Alexandra Trifan. Mai atente la Bolievici, jucătoarele defensive ale celor de la Rapid. Bătoiase atât Trăilă cât și Brătulescu. Bolievici în prepasiv, Romanul trebuie să facă teoretic ceva, practic nu a reușit. Minutul 40, ecart de 4 goluri între formația municipală și Rapid, o aruncare nu foarte fericită, minge care a evidențiat-o și a dat credit portăriței Popescu-Petrescu. De cealaltă parte, Ana Miriam de Sousa a punctat ceva mai rapid. Iată și Rapidul ține Isonul, Alexandra Trifan. Și în același minut 40 este 22 la 18. Vedem reintrată în flancul stâng la Roman pe camera Câlici. Simion în dreapta. Menajată Ana Maria Popa și gol al Iasnei Bolievici. Este evident în mână sportiva de la CSM Roman. Tabela indică 23 la 18, minutul 41. Rapidul scoate o nouă aruncare de la 7 metri prin aceeași Alexandra Trifan. Andreea Trăilă va executa, vedem intrată și pe cea de-a treia portăriță a Romanului, Andreea Polocoșer, care apără. A avut mână bună Dumitru Mușii în această fază, minutul 42. Se menține avantajul de 5 goluri pentru Roman, care continuă un pozițional, o construcție interesantă. A fost culoar, da, pentru Stoleru, a ajuns să pivot de conjunctură. Greu deratat din 6 metri. Moment de descumpănire în defensiva Romanului, dar până la urmă fetele s-au descurcat și reușit să se replieze. Rămâne un pozițional Elena Brătulescu, acum la minge pivot al celor de la Rapid București. 9 metri.
minutul 43. 24-18. Romanul poate rupe definitiv ritmul acestei partide fără gol la această fază. Stolero arată că nu a avut nicio intenție de a o lovi pe adversara sa. Cu jocul de brațe în semicerc, nu s-a supărat nici Alexandra Tifan prea mult. O vedem, continuă să paseze de colegele sale. Înșelătoare. Mai mult blocajul la gelat-o pe Diana Petrescu. Elena Dache își trece în cont și ea. O nouă reușită. Și tabela indică CSM Roman 24, CS Rapidul SL Metrou București 19 în minutul 44 acestei întâlniri. Se joacă 7 metri la o fază în care extrema dreapta Romanului Ana Maria Simion a venit bine în zona centrală și tot Iasna Bolievici va fi cea care va executa în fața portăriției Olivia Nanu. Posibil să fie ultima sa aruncare de la 7 metri executată în această partidă. Iasna Bolievici și-a permis să încerce o boltă. Bravo să portăriți Olivia Nanu. Același 24-19. Minutul 44. Roman recuperează și Simion singură. A întârziat exact cât a trebuit eliberarea mingii și face o diferență și mai mare pentru formația gazdă. Trebuie să fie 25-19. Cum a fost făcută corecția de rigoare și pe tabelă. Mai existat un moment în prima repriză în care o eliminare a Romanului a fost arătată în dreptul Rapidului. Șase goluri, așadar, avantaj pentru Roman la jumătatea reprizei secunde, dragii noștri. Gazdele și confirmă statutul de favorite și au evident prima șansă pentru cele 3 puncte. Apărat de această dată Diana Petrescu Popescu. Rămâne posesie pentru formația din capitală, care de angajarea pivotului considerat o apărare în semicerc la Tea Ferfolia în fața Georgianei Baran. Reintră Andreea Polocoșer. Trebuturi. S-a descurcat de minune la faza anterioară, de această dată aruncă Trifan, care înscrie. Cat pe jos. Și în minutul 46, tabela indică 25-20. Clici, Susa, Bolievici, până la Simion. Pase nefructificabilă. Contra a Rapidului. Georgiana Baran rămâne în această formulă a echipei de la Rapidul SL Metrou. Pivot.
7 metri. Va executa Alexandra Trifan, Victoria Timoshenkova, cea care a intrat prima în trebuturile formației din Roman. Este învinsă și minutul 47. Pe fondul unei, trebuie să recunoaștem, relaxări a romașcancelor. Se apropie din nou la doar 4 goluri. Ionescu, Bolivici, De Sousa. Gol Ana Miriam De Sousa. Intrat în minutul 48 al unei întâlniri interesante. Cele două echipe care evident nu-și fac niciun fel de concesii. Ciuda unui joc destul de fragmentat cu multe aruncări de la 7 metri și eliminări. Este clar că Rapidul vrea să-și vândă scump pielea. Romanul are de îndeplinit mai mult decât o simplă formalitate. Trebuie să pună osul foarte serios la treabă. Vănescu, 7 metri, da. 2 minute de eliminare pentru Alexandra Trifan. Și Andreea Cruceanu fusese acolo. Dar Trifan sancționată disciplinar. Și așa cum am intuit, nu va mai executa Bolievici, vine Miriam De Sousa. Interii Romanului își fac mâna. O singură fentă, Olivianu, învinsă de Ana Miriam De Sousa. Minutul 49. Pe fond de superioritate numerică. Este 27 la 22 pentru CSM Roman. Metri doar. Farfolia alături de Bolievici și Ionela Simion. Ionela centrală. Oricum evoluează fără pivot fetele de la Rapid. Fault anterior aruncării au considerat Gheorghișor și State împotriva Camelei Carabulea, dar timp de odihnă ajutat de banca tehnică celor de la CSR Rapidusele Metrou București. O echipă a Bucureștiului care, așa cum vă mai spuneam, în etapele anterioare a acumulat 12 puncte din 4 victorii, doar evident niciun egal și 15 partide pierdute, în vreme ce Romanul are 8 victorii și 11 înfrângeri. De multe sezoane Romanul, care părea să se fie abonat la cupele europene, unde trebuie să recunoaștem cu toții că nu a evoluat deloc rău, prinzând inclusiv primăverile. Asta este un sezon ceva mai slab. Dar evident este un loc în Liga Florilor pentru gruparea municipală. Mai mult decât atât, ar putea avea un culoar bun în Cupa României, deci programată miercurea viitoare. Compania formației din Galați pe data de 14 martie de la ora 17 aici, sala sporturilor,
are opțiune serioasă pentru accederea în Final Four al Cupei României. La 28-22, cu un om mai mult pe teren, Romanul se apără, minutul 50. Din extremă este validat până la urmă golul reușit de Mihaela Doica. O fază în care jucătoarea de la Rapid s-a bătut la modul cel mai serios cu apărarea Romanului. Dacă nu intra mingea în plasă, oricum era 7 metri. Consecutive complete cu 5 goluri în avantaj. CSM Roman 28-23, minutul 51. Paradă frumoasă, încă o dată Olivia Enano. Dar probleme la Iasna Bolievici. Fericire, nu este vorba despre nimic grav sau atât de grav cât Iasna Bolievi să aibă nevoie de mai multe îngrijiri. La peste alta au scăpat cu fața curată sportivele de la Rapid. Le vedem destul de proaspete și în continuare cu poftă de joc. De fapt, asta înseamnă să fii handbalist profesionist în Liga Florilor. Nometri. Atentă! Verfolia, posibilitate de contră, Simion! Pautată! Prinsă la timp de adversare și doar un pozițional în care o vedem intrând și pe Anca Polocoșer interstânga, da? Se simte momentul bun al Romanului. Sunt jucătoare care au evoluat mai puțin în meciuri oficiale, dar până la urmă sunt handbalistele Romanului. Trebuie să facă față acestui meci. Procoșer succesivă până la Simion. Pe pasiv Romanul, trebuie să arunce cineva. Pasă în plus și joc pasiv. Sunt și pași acolo la Iovănescu, dacă nu mă șel. Se repliază Romanul. Un fault util. Și doar 9 metri care la Roman reintră Ionela Simion și Tea Ferfolia. Minutul 53, avantaj de 5 goluri pentru formația gazdă. 28-23 indică tabela. Mingea blocaj, apără Diana Petrescu Popescu, contra bună acum Simion și Câlici. Dar rădăcina bare aruncat. A mizat pe colțul scurt. Rămâne 28-23. În extremă, care era cât pe ce să-l lovească pe arbitrul Gheorghișor. 54, partida curge evident pe spre deznodământul dorit de către suporterii formației gazdă.
Din nefericire, Rapidul, deși a luptat cu toate forțele, evident, pe care le are la dispoziție, nu pare să fi putut mai mult. O aruncare a Ancăi Porocoșer pe lângă. Contra, frumoasă. 9 metri pentru Rapid. Intră Ferfolia. Incesivă, fără posibilitate de finalizare. Un averaj negativ pentru formația gazdă, un minus 19 înaintea acestei runde. Posibilitatea să îl îmbunătățească, iată, Ceanu. Șapte metri, evident, și două minute de eliminare, sigur, văzut de către extrema Ana Maria Simion. Minutul 55. Rapidul are posibilitatea să se apropie la 5 goluri. Evident, această formație stă pe stare și la gol averaj. În minus 89. Dar acum are om în plus pe teren. Și trebuie să se apere în fața unei formații a Romanului care din nou evoluează fără portar. Vedem reintrată pe Ancuța Popa Țaiuganu. Cum la minge Bolievici, a avut culoar. Cat să întoarcă spre colțul lung. Nu a reușit. Pe timp Rapidul a înscris printr-o fază spectaculoasă reușită de către Andreea Cruceanu, dar erase un foul. Situația bună și gol. 2 minute de eliminare însă pentru Dumitru Mușii. Se pare că ar fi călcat semicercul jucătoare de la Rapid la faza anterioară. Contează destul de puțin acest lucru, însă în minutul 57 și Romanul este deja la a doua eliminare concomitentă. Fără portar și cu doar 5 jucătoare de câmp, Romanul, Vănescu, Demingea și Dumitru Mușii solicită timp de odihnă. Momente interesante în acest final de repriză secundă. Romanul pare să se fi resemnat, spunem așa, între ghilimele, doar cu victoria, fără să se preocupe și de golaveraj mai mult eventual, în fața unei formații pe care pare și în aceste momente ceva mai complicate să o aibă în mână. Este un avantaj de 3 goluri, dar până la urmă, de-abia la ultimul fluier, se va vedea exact
ce și cum. Continuă același pozițional în 5, fără portar, al Romanului. Glici, Vănescu, Canu, De Sousa! Gata, ce a putut, poarta este goală. Acum a intrat portărița, fără șansă în fața Cosminei Cosma. Are în minutul 57, atenție! Reduce din handicap până la două goluri și Romanul are în continuare inferioritate numerică. Stăpânii regulamentului, arbitrii Gheorghișor State. Mi se pare una dintre cele mai reușite partide ale lor. Fondul unui meci fragmentat. Se reia jocul. Sousa, Lievici, Chitacu. Revenit la prima garnitură, Dumitru Mușii, Bolievici. Ia să vedem. Faulta Andrei Trăilă. Totul 58, cu două goluri în avantaj. Într-un 6 contra 5, Romanul poate să-și ia de-o grijă cu acest meci dacă înscrie. Lero cu Sousa. Pare să nu mai aibă cine a aruncat. Da, Bolivici, până la urmă. Două minute și jumătate din timpul regulamentar de joc. Trei goluri în avantaj pentru CSM Roman. Are, va beneficia câteva zeci de secunde și de superioritate numerică. Deodată rămâne același 5 contra 5 cu toare de câmp. Gol! Să vedem! Eliminată Iasna Bolievici. Marea State din nou își îmbunătățește fan clubul de aici, de la Roman. Ivănescu. Doar 9 metri. Minut și jumătate. Scor de 29 la 27. Romanul atacă. Popa! A aruncat Maria Popa. Și cred că a clarificat definitiv soarta acestei partide. Deși până la urmă formația gazdă va avea câteva zeci de secunde om mai puțin pe teren pe final. Ultimul minut. 3 goluri avantaj pentru Roma. În care și din nou gol reușit de rapid. Nefericită de o deviere Diana Petrescu Popescu, portărița de la CSM. CSM evoluează fără portar. Am un om la om aproape pe tot terenul. Nouă fragmentare a partidei. A suferit din greu Romanul, evident. Victorie, faulta Tolero, 3 secunde importante, pară și gol reușit de Alexandra Iovănescu, este 31 la 28.
sunt 5 secunde. A fost portărița Diana Popescu Petrescu și doamnelor și domnilor, dragii noștri, iată meciul se încheie. Scorul de 31 la 28 în favoarea formației gazdă, pe fondul unui meci aprig, cu multe, multe momente încrâncenate atât în prima parte, cât și în cea de-a doua. Noi vă mulțumim că ați fost alături de Roman24.ro, singurul post care a transmis în direct acest meci. Și vă așteptăm la transmisiunile următoare. Până atunci, un weekend frumos și toate cele bune!